Salutare lumea, aici Piromaniacul și am revenit cu un video. Mă grăbesc un pic că nu prea mai am spațiu pe telefon. O să facem în clipul ăsta un test și o comparație între următoarele petarde. Avem aici un FS3 2020, stai să vedem, așa, 2020, unul 2021. Sper să o focalizeze. Așa, ok, avem aici un PP3 de la Magic Time, un C4 și un FP3, hai să nu mai lungim. Începem cu ce ziceți? Să începem, hai că începem cu PP3-ul, că din punctul meu de vedere e cel mai slab. Hai să vedem. Am să le fac toate într-un clip, să nu mai pun atâtea. Da, cam slab. Îi dăm acum cu FP3-ul de la Iorghe. Hai să vedem cum face asta. Face o figură bună sau nu? Flamă verde. A bubuit decent, mai tare ca PP3-ul, clar. Avem un C4, am făcut rost. Hai să vedem cum face asta. A bubuit cam la fel ca FP3-ul, dar e de anul trecut, se înțelege. Ăsta este cel de 2021 FS3-ul cu flamă roșie. Să nu ziceți că s-a stins. Da, s-a cam stins. Îl dăm pe ăla de 2020. Ăsta nici n-a avut flamă, da, a bubuit. Mai dăm acum. Aoleu, a bubuit după un minut ăla de 2021. Deci e cam periculos. Dacă se oprește, au fost cam la fel. Ăsta de 2021 totuși, din punctul meu de vedere, a bubuit mai tare acum, dar o să mă uit, o să vă scriu în descriere care. Și cam atât a fost cu compilația asta și ne vedem data viitoare. Salut!